dimineața, toate doamnele are loc din suflet și din toată inima. Aici, în mijloc. 1, 2, e 2, 3, start. Mulțumim din suflet, Cinerică! Asta înseamnă să fii lăutar, să cunoști muzică și să-ți placă talentul. Hai, hai! Ursoica lui Ursu! Nu așa! Rog și o toți invitații, toate țigăncile să iasă la joc. 1, 2 și vine așa! E sistemul number one, e Narcisa la program. Joacă, joacă, nașa mare, știi cât îți ai valoare.
toți, pentru toată lumea, pentru toți invitații. Sistemul ăsta la valoare. La major! Ușor. Tangre ta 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 tangre ta ta. Cada stilo sulla lo lo lo, cada stilo pega lo lo. Cada stilo sulla lo lo lo, cada stilo pega lo lo lo. Lasă gândul acisa să joace toată lumea. Tele, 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 acolo tele. Salut, salut! Ok. După 5 minuțele, fraților, cât se mai cântă jocurile astea, așteptăm toți invitații să ieșim afară, că urmează deschiderea oficială a acestei nunți, Dansul Mirilor, cu Florin Ciorcel, colegul nostru, să trăiască. 1, 2, 1, 2, 3. Cada gioco sulla lo lo lo, cada stilo pega lo lo lo. O să e sală și tot de-a mădera, nu gândețeară și nu gândiția. Cada gioco Roma lo lo lo, cada stilo pega lo lo lo. Lasă gândul acisa să joace toată lumea. Tele, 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 acadel. A pechere, țigănia. Ochii la mare, dar ce să pe pechere, țigănia. Cada stilo romano, cada stilo sulalo. Tuguduguda la la la, tuguduguda
A venit la joc și frații noștri. Pentru Cosmina lui Irinel, pentru valoarea lui Elvis. Și la toată lumea să fie ca lui. Și la toată lumea să fie ca lui. Și la toată lumea să fie ca lui. Una, două, trei și să joace țigăria. Da, destino romano, destino sonano.